începem cu echipa Danielei Cludu! Amira o să vă... Bun. Dragii mei, ce e foarte important în momentul în care voi ați trecut pe sub această bară de limbo, va trebui să luați o ghicitoare din acest coș, o citiți, dați răspunsul ghicitoarei, adică ghiciți ghicitoarea mea. Vezi, mamă, ce trebuie. În momentul în care colegul dumneavoastră a luat ghicitoarea de aici, o citește, voi, dacă veți ghici răspunsul, aveți voie să plecați în cursă, adică următorul concurent, da? Dacă nu ghiciți, n-aveți voie, da? Așa. Perfect. Am o rugăminte, mai scol și tu ștacheta aia mai sus, se Da, poate? domnule, sigur, Dar cum te să rog nu? frumos, Să o da? punem un pic mai sus. Da. E perfect, e perfect. Perfect. Foarte bună! Dă cu O ea să vă mai rog sus. să stați în șir indian aici ca să... Da? 3, 2, 1, start! Dai, repede! Fiindcă pușca e grea și mare, plec cu el la vânătoare. Fiindcă? Pușca e grea și mare, Exact. plec cu el la vânătoare. Nu știu ce e, că nu scrie și eu habar n-am. Câinele. Fiindcă pușca e grea și mare, plec cu el la vânătoare. Câinele, rucsacul, hai, cine ne zice? Păi eu tot să știu. Costică. Nu e nici ăsta? Nu? E Pistolul, corbul, toc de cortul, rucsacul. Știi tu, Foarte. Bine, hai, următorul. Pas, hai, treci. Dacă nu ne spune... Hai. Opa! În grădina de legume crește un ardei anume. Este Ce-ai roșu și zis? bombat Este roșu și bombat? și îl pui toamna la murat. Ardei Ardei. copt. Gogoșarii. Gogoșarul! Le-ai șoptit, Hai. hai! N-am aici. Le-ai șoptit, hai, bine, Am hai, voie. dă-i! Păi n-am acolo răspunsul. Hai mă că trece Cum timpul. să am voie să ghicesc Păi eu? n-am muzică. Bine! Păi de ce nu? N-ai voie tu, nu mai ei, tu doar citești. Poate fi un șoricel în sare aripioare. Zboară noaptea în chip și Lilian, fel, Lilian, purtând hai, următoarea. numele de floare. Bravo! Hai, treci. Bravo! Stai! Hai, perfect, n-am văzut. Păi eu mai cred dacă n-ar răspuns. Alb greoi cu părul fin seamănă cu Moș Martin. Moș Crăciun! A, nu, Nu să zici. ăsta, Fram, urs polar. Urs polar, hai! Hai! A, Bine mă, bine mă! hai, repede. Ține. Asta e. Ia, Hai că trece timpul. cine îmi spune dintr-o dată câte colțuri are o roată? 0, nici una, hai. Zero. 0, Hai. hai! Hai! Drept înalt și subțirel cu veșmânt de lemn pe el, are vârful de cărbune, pe hârtie multe spume. Creionul! Bine, Perfect, hai! hai. Ei, am încălzit, mă, ne-am încălzit. Hai. Aveți voie! Perfect. Am cămăși nenumărate, le port toate îmbrăcate. Iepurașii când mă văd să mă roadă să repet. Eu... Om fructifer, nu știu. Mă roagă să Să mă roadă să repet. Să mă rog să... Am cămăși nenumărate, le Morcov. port toate Morcov. îmbrăcate. Hai, pas. Am Pas, cămăși pas, Varza! A, Varza era. Nu tu! Hai, la loc! Tu la loc! Nu bani! Ce mă? Hai. Avem în camera noastră așezată sub o armonică. Stai mă așa, dar ceva cu luceafărul, n-aveți? Avem. Ceva mai scurge în luceafărul. Nu pare rău! Bravo!